Salutare fraților și bine v-am regăsit la un nou episod din Farming Simulator 25, de data asta pe noua hartă Hofbergman, cu noul update. De fapt nu e noua hartă, e nou update de primăvară. După cum vedeți, acum am început jocul, fix acum am intrat pe mapă, de-abia ce am downloadat-o și am intrat doar cu 100.000 de euro. În schimb am trișat de data asta și am luat, am început cu o fermă. Da? Și haideți să vedem și noi ce conține această fermă întâi și întâi. Văd că sunt foarte multe utilaje aici, între care ăsta e preferatul meu până acum. Arată genial acest fend. Bun. Ce mai avem? Avem legendarul Massey Ferguson. Așa. Ce avem? Oh, asta, duba asta chiar e frumoasă. De-abia a pornit. S-a deschis. Bun. Ia, depliază mașina. Foarte tare, foarte mișto. Bergman e branduită. Deci ferma aparent e undeva până în Germania. Văd numere de Germania. Ieșim. Ok, hai să mai vedem ce mai avem noi pe aici. Un mini teren. Așa. O mini seră. Ce mai este? Ia să vedem. Mamă, dar avem foarte multe tractoare. John Deere. Ok, asta arată chiar bine. Top. Top până acum. Și haideți, fraților, să vă arăt și vouă harta, să vedeți cum e harta. Deci cam asta e harta. Nu știi cum să începi. Eu n-am știut cum să încep dacă aș fi început de la zero, doar cu 100.000. Am început direct cu fermă și utilaje și ne vom dezvolta de la ferma asta și de la utilajele astea. Oricum terenurile mari sunt destul de scumpe. Adică astea de pădure e o grămadă de bani. La fel aici, 500.000, aici 1.000.000, aici la fel 500.000, aici încă 500.000. Deci costă totul. Deci cam asta e harta, cu asta vine. Și hai să vedem, deci nouă ne dă terenul 1, care este gata de recoltat aici cu grâu. Și mai avem și terenul 2. Ia să vedem ce este pe terenul 2. A fost recoltat orzul. Aici trebuie să băgăm cultivatorul și necesită var, văd. Haideți să venim la el. Avem și noi un cultivator, oare? Dăm cu John Deere de care? Hai cu ăsta. Nu. Nu, că ăsta are deja ceva pus. Hai să-l pornim pe ăsta. A pornit. Hai să vedem dacă avem și noi un cultivator și pe unde găsim acel cultivator în fermă. Deci, aparent... nu suntem... suntem pe alt teren aici. Ia să vedem. Ne deschide și el porțile. Ni le deschide, mă. Păi și restul de utilaje sunt acolo, presupun. Asta. Perfect, putem să intrăm pe aici. Ia. Intru. Mai aveam un tractor aici. Hai că nu le ating, e ok. Intră. Și văd aici. Avem cultivatorul. Uitați-l aici. Place, văd că urmele sunt destul de realiste. Bun, și haide să mergem la terenul 2. Să-l cultivăm. Dăm cu cultivatorul pe el. Să vedem, fraților. Până acum mi se pare o mapă foarte mișto. Așa, bun. Și am ieșit. Hai să vedem. Bun, perfect. Trebuie să dăm neapărat cu ăsta, după orz, și cu niște var, fraților. Cu niște var. Apropo, harta am descărcat-o de pe Kings Mode, adică pe Kings Mode am găsit linkul, iar harta este, fraților, cu plată. Eu am plătit cam 47 de lei, echivalentul a 9 euro, ceva de genul. Dar eu zic că merită bani, adică chiar e o hartă dezvoltată frumos, cu animații faine, tractoare mișto, terenuri mișto,
O hartă destul de mică, aș putea spune, nu cu terenuri foarte mari, nici foarte mici, dar acceptabile. Adică perfectă pentru a juca single player, să zic așa. Nu știu, un multiplayer e cam mică pentru multiplayer, să fiu sincer cu voi. Să vedem acum ce putem să facem pe ea. Dar până acum mie mi se pare chiar o hartă mișto. Eu am început cu fermă, v-am spus exact de ce, nu știam absolut de unde să încep. Nu am vrut nici să stric vreun teren ca să-mi construiesc eu ceva și așa mai departe. Știți din videourile mele anterioare că eu de fel îmi construiesc fermele, nu le cumpăr sau nu încep cu o fermă propriu-zisă. Haideți să vedem ce putem să facem noi aici. Ia. Până una alta o să dăm cu ăsta. E un cultivator cam micuț, dar de început e destul de ok, adică chiar e destul de ok pentru început. O să luăm noi cu timpul altul, dar deocamdată am început doar cu 100.000, deci o să fie un pic greuț. Jocul l-am setat pe normal, deci nu este nici pe easy, nici pe hard, este pe normal, dificultatea economică, deci nu o să fie nici foarte ușor, nici foarte greu, să zic așa. Până acum chiar merge bine acest John Deere la cultivat. Să vedem și ce putem să plantăm în august, deși nu cred că avem foarte multe variante. Ia să mergem aici să ne uităm. August, iarbă de câmp. Ce mai avem? Rapiță, ridichi și trifoi. Trifoi, că tot suntem gamerul cu noroc, am putea să punem niște trifoi. Chiar sunt curios, trifoi n-am mai plantat până acum. Chiar sunt curios de cultura de trifoi. Chiar nici n-am mai întâlnit trifoi până acum. Poate pe mapa JSTL, acolo am văzut că sunt mai multe chestii și ce-am mai descărcat eu, secara și lucerna din cele mai noi culturi care le-am văzut. Dar asta cu trifoiul e chiar nou, n-am mai văzut-o până acum. Bun. Deci până una alta, dăm cu cultivatorul și revenim. Așa, fraților, am revenit, am dat cultivatorul acolo și acum am observat, fraților, că nu avem în fermă un distribuitor de îngrășământ sau var sau orice de genul ăsta. Așa că o să mergem să cumpărăm unul și o să luăm pe acesta. Ia uitați ce frumos arată. Foarte industrial. Și e doar 34.000. Necesită 100 de cai, deci nu necesită foarte mult. L-am și cumpărat. Hai să mergem să vedem mai întâi unde se află magazinul pe harta asta. Deci nu știm unde se află magazinul pe această hartă. Ia să vedem. Cu ocazia asta ne și plimbăm să vedeți și voi harta. Una destul de mică, după cum se vede ea. Pe aici, pe undeva. Nu m-am plimbat foarte mult pe ea, deci n-am cum să știu sau să vă spun foarte multe. Doar am auzit prin clipuri, ca și voi de asemenea, că este o hartă foarte îndrăgită. Până acum chiar arată superb. E foarte frumoasă harta. Și asta e o biserică, o mănăstire, ce e aici? Arată chiar frumos. Chiar arată superb. Și o benzinărie aici. Ok, și shop-ul nostru unde este? O fi aici în dreapta? Nu, asta e pompieri aici, ok. Dar unde e shop-ul? Ia să vedem pe hartă. Aici undeva. Magazin, ambalaje goale, nu. Dar unde e? E mai în spate. Ce să vezi, e mai în spate. Deci e destul de aproape, sunt destul de aproape unele de celelalte. Am trecut pe lângă el.
Ce chestie! Chiar am trecut pe lângă el. Ia să-l luăm. VAR cred că avem în fermă? Nici nu mai știu. Hai să cumpărăm și VAR ca să avem acolo. Nu știi niciodată. Luăm 2 să vedem dacă se umple. 900 de euro, perfect. Să-l umplem. Și să mergem, fraților, în fermă să vedem ce putem să mai facem. Trebuie să dăm cu VAR întâi. Bun, să se încarce asta. Pare destul de mișto utilajul ăsta din spate. Și să-și asortează cu John Deere. Ok, hai să mergem. Gata. Și mergem la terenul numărul 2. Unde am spus că vom planta trifoi, dar imediat ce-l dăm cu VAR. Am văzut că necesită VAR, deci trebuie să-i dăm neapărat, nu? Sunt niște terenuri pe aici destul de faine. Și în pantă și drepte. Am ajuns deja la fermă. Ce aproape era. Deci este o hartă pentru utilaje mai mici, bag de seamă, nu foarte mari. Deci ăsta e terenul numărul 1 pe care avem acel grâu. Trebuie să-l recoltăm și să vedem doiul. Da, necesită var și e 0% fertilizat, ce să vezi. Hai să dăm. L-am pornit? Da. Se vede, dar se vede, e un alb mai ciudat față de cum știam eu că e varul. În general, mi se face alb total terenul, nu chiar așa. Dar poate așa de acest distribuitor sau poate așa e modul. Cine știe. Că atâta timp cât dă, pe mine nu mă incomodează, dar foarte ciudată cum arată și animația e foarte ciudată. Nu prea se vede, nu prea e nicio animație la final aici, la spate. Deci nu prea am nicio animație. Deci am greșit eu cu modul ăsta, probabil. Mi-a plăcut, arată foarte fain, dar nu are nicio animație. Da. O să luăm altul cu timpul, până atunci o să-l mai folosim pe acesta. Da, ce ciudat arată. Foarte ciudat. Zici că e o poșghiță de gheață mai degrabă decât var. Hai că-l dăm repede oricum. Foarte rapid. Bun, și după aia trebuie și fertilizat. Descărcăm varul, dacă nu se termină, bineînțeles. Și fertilizant cred că am văzut undeva în fermă, cred. Era un raft acolo cu niște săcuți, deci presupun că ăia sunt de fertilizator. Ia să vedem, stai să dăm și aici. Bun. Da, ciudat distribuitor, 12%. Hai mă, ne ajunge tot terenul. Să sperăm că da. L-a și consumat foarte repede. Ce să mai descărcăm, că ăsta e deja 9%. 8. Da, foarte ciudat. Și aici nici n-a dat. A dat acum. 6. Foarte rapid. Cred că nici n-apuc să-l dau pe tot dacă mă întrebi. 4. Ia uite ce repede se duce nemernicul. Nu pot să cred așa. Nu pot să cred că mai rămâne un pic. Hai că am reușit. Mai are un pic acolo, dar lasă, la asta e. Hai, 0%, du-te. Da, am greșit foarte, foarte mult cu acest utilaj. L-am și cumpărat, nu l-am testat înainte, așa că
Greșeala e la mine. Bun. Haideți să vedem dacă avem fertilizator sau m-am înșelat eu. Era un raft aici undeva. Așa e. Ia să vedem ce e. Semințe, sac mare. Ok, sac mare. Îngrășământ solid. Gata. Am și var. Lime și aici e fertilizator. Ok. Și pot să-l scot oare? Pot să scot, da. Selectează spawn. Ok. Ce tare! Arată destul de șmecher chestia asta. Păi și unde l-a băgat aici, îngrășământ solid, gata. Mi l-a dat chiar aici, da, ce tare e asta. Chiar n-am mai văzut așa ceva, n-am mai văzut modul ăsta cu paleții. 20%, hai să vedem cât ne ajunge 20%, 2000 de litri de fertilizator. Putem să-l dăm pe tot sau nu? Eu zic că cam jumătate de teren. Ia să vedem. Bine ar fi să-l dăm pe tot, da? Nu cred. Nu cred. La cum am mâncat varul. Aici avem animație. Și dă și mai departe. Da, pe ăsta am zis jumătate de teren, dar cred că îl dă pe tot. Deci dă la 36 de metri. Dar 36 de metri nu e valoarea și pentru var. Deci e valoarea doar pentru îngrășământ, aparent. Deci cu var dă foarte puțin, nu dă pe întreaga lățime. Foarte ciudat. Da. Sau poate așa e normal să fie. Lăsați-mi un comentariu. Ia să vedem. Mamă, 84% consumă și tractorul ăsta. Destul de mult. Da, îl dăm pe tot. Ce bine. Credeam că consum la fertilizator. Acum zic să vezi ce bag bani toți 100.000 de euro care aveam. Mi-am luat distribuitor și îngrășământ și aia au fost bani. Ia să mai e foarte puțin. Și după aia trebuie să luăm o semănătoare și să semănăm trifoiul. Cine a mai văzut trifoi? Deci eu n-am mai văzut trifoi. V-am zis, poate pe mapa aia nouă, pe JSTL, acolo se poate să fie și trifoi, de aici. Și nu mă așteptam să fie pe mapa asta. Mă așteptam la culturile basic, sincer. Și mă așteptam să apară și lucerna și secara, dar văd că alea nu au apărut, deci gata. Ia să vedem. 50%. Bun, e bine și 50%. Hai să lăsăm asta. Deocamdată lăsăm distribuitorul. Hai să-l lăsăm undeva sus aici. Văd că am și hambare de animale. Sunt foarte multe chestii aici. O să le descoperim, fraților, cu timpul. Cu timpul o să descoperim mai multe despre harta asta. Că văd că vine cu foarte multe chestii. De exemplu aici. Sunt foarte camere de răcire, depozit baloți, depozit mansardă, depozit pales fermă. Sunt foarte multe chestii. Și dacă intrăm aici, aburitor de cartofi, brutăria fermei, pasul 2, pasul 1, incubator de ouă. Deci inclusiv avem incubator de ouă, fraților, deci ne cresc pui. Deci noua fermă de pe Hofbergman e foarte tare, fraților, foarte, foarte tare. Haideți să-l lăsăm aici și să vedem dacă cu semănătoarea asta pe care o avem noi aici putem semăna trifoi. Hai să vedem. Apăsăm Y, rapiți orez, ridic iarbă, mazăre, spanac, trifoi, fraților. Haideți să scoatem niște semințe. Sau merge direct așa, nu merge direct așa. Deci trebuie aparent să merg aici, să apăs tasta R, să mă duc pe semințe, selectează și spawn. Ok. Și aici trebuie să vin mereu când vreau ceva. Și ăsta acum îl bag înapoi, că văd că nu mi-a spawnat astea. L-a luat înapoi, ok.
și acum trebuie să merg aici și să dau spawn la semințe, nu? Sac mare sau palet. Selectează. Ia. Nu, aș vrea doar unul. Hai, bine, dă-i pe amândoi atunci. Și mi-au spawnat pe amândoi aici. Foarte tare. Foarte șmecher. Trifoi. Deci, până la urmă o să încapă așa și ăsta de semințe îl punem înapoi aici. Ok. Și ni l-a băgat. Gata, foarte fain. Haideți, fraților, să plantăm trifoi. Haideți să vedem cum e cu trifoiul. Bine, deocamdată doar îl plantăm, nu o să se vadă mare lucru, doar o urmă de semănare, dar să vedem, ia oare când îl putem culege, trifoiul. Trifoi. Deci merge trifoiul la anotimp de recoltare, este până în februarie, deci tot anul putem să punem trifoi. Să recoltăm trifoiul. Da. Deci mare lucru nu vedem, doar urma de semănare și necesită presare cu cilindru. Și văd că avem productivitate bonus 72% și 50% fertilizat, deci mai trebuie să vină o dată luna viitoare, deci august, acum septembrie trebuie să mai vin o dată cu fertilizatorul. Da. Foarte mișto. Până acum chiar îmi place. V-am zis, e o hartă mică, o hartă bună pentru single player. Nu știu la multiplayer să vă spun. Nici n-am jucat până acum, dar sincer să fiu, dacă aș juca, aș prefera o hartă mai mare. Per total, da. Răspunsul la merită banii, da, îi merită. E o hartă faină și presupun că și costă atât pentru că a fost de muncă la ea și se investește timp în ea, foarte mult timp pentru a crea și a fi optimizată cum trebuie. Deci, după părerea mea, da, merită banii. Aș mai lua-o din nou, aș mai lua-o în caz că s-ar duce, da, aș mai cumpăra-o. Chiar e faină și Farming Simulator 25 chiar avea nevoie de o mapă ca asta și bine optimizată. Până acum chiar, din ce am auzit și așa, e cea mai bine optimizată hartă. Da, fraților, cam asta și cu clipul de astăzi. Până data viitoare, vă las. Nu uitați, dacă v-a plăcut, un like, un subscribe sunt bine primite.